Cred că ce mă definește pe mine acum este creativitatea. Și nu mă refer la creativitatea artistică, ci la creativitatea de a putea să-ți definești ceea ce vrei să faci mai departe. Cu toții venim din creșterea noastră, din familia din care provenim, din educația pe care am primit-o la școală, din pe unde am lucrat, prietenii pe care avem, viața personală pe care o avem, ne creează o definire de care noi nu putem fi conștienți foarte, foarte mult ce influență poate să aibă asupra vieții noastre. Dar atunci când devii foarte conștient de tine și de modul în care funcționezi și cum gândești, deja îți se dă o putere a creativității și anume să decizi tu cum vrei ca viața ta să continue, indiferent de bagajul sau background-ul sau istoria ta. Și asta îți dă, cred că mie cel puțin îmi dă foarte multă încredere, că pot să-mi definesc lucrurile astea și că pot să-mi găsesc resursele, fie resursele din corpul meu sau resursele în exterior, să pot să îmi construiesc un viitor pe care mi-l doresc. Dacă stau să mă uit la momentul când am început procesul ăsta și la momentul actual, sincer mi-e și foarte greu să mă uit înapoi, pentru că schimbarea a fost foarte, foarte mare. Înainte eram cu gândul, cu mintea într-o grămadă de direcții și era foarte, foarte obositor. Aș fi vorbit cu tine acum și mintea mea s-ar fi dus în 10 direcții. Mi-e greu să-ți exemplific cât de dureros poate să fie procesul ăsta când în fiecare zi, în orice moment al zilei, lucrurile alea se întâmplă în creierul tău. Și cred că chestia asta e reprezentant pentru foarte mulți oameni, categorizând ca overthinkers in a way. Dar în orice caz, ideea e că diferența e majoră. Relaxarea pe care o am acum și calmul pe care îl am și claritatea pe care o am este incredibilă. Mă consider un overthinker și mai ales când am venit aici m-am considerat un overthinker. Petreceam foarte mult timp să mă gândesc la tot felul de posibilități și mai puțin în realitatea efectivă. Cred că unul din motivele în care am vrut să vin aici la centru a fost să reușesc cumva să-mi structurez mai mult gândirea, să pot să stau, să am o minte mai limpede și mai odihnită. Relația cu creierul meu acum este una super prietenoasă. Cred că mă înțeleg mult mai bine, cred că sunt mult mai liniștit. Cred că tot ce înseamnă procesul ăsta de overthinking a dispărut aproape complet și mai ales acum cred că puterea mea de concentrare este imensă. Cel mai mare beneficiu pe care l-am din antrenamente este focusul. Spun și colegii mei de la birou că atunci când, sau prietena mea de multe ori, îmi spune că atunci când fac ceva aproape că nu aud nimic ce se întâmplă în jurul meu. Este o putere de concentrare imensă și asta mă ajută să fac foarte multe lucruri, fie într-un timp mult mai scurt, fie mult mai bine. Întâlnirea cu creierul meu a fost prima dată aproape șocantă când am văzut harta creierului și puteai să observi foarte clar neuroconexiunile din creier. Erau aproape toate roșii, adică erau supra-solicitate. Și înainte să vin mă așteptam că să fiu un om care funcționează foarte bine. Nu aș fi putut aștepta că am cumva atâtea multe puncte roșii în creierul meu. Și a fost un șoc pentru mine și mi-am dat seama că ceva poate nu este în regulă. Semnalele pe care le-am primit înainte erau poate un somn neodihnitor sau momente în care mintea îmi pleacă foarte departe. Știam că anumite lucruri nu sunt neapărat să funcționeze foarte bine, dar nu îmi dădeam seama că în spate lucrurile pot să fie mult mai șocante, ca să zic așa. Când am făcut al doilea brain map, rezultatele au fost aproape surprinzătoare, în sensul în care mă așteptam să se liniștească, ca să zic așa, funcțiile creierului și totul să funcționeze mai bine, dar diferențele erau uluitoare de la primul brain map la al doilea. Și asta în materie de, cred că, 6 sau 8 săptămâni. Și asta mi-a dat foarte multă încredere odată, dar m-a și motivat să continui procesul, pentru că am senzația că acest antrenament săptămânal poate să-ți dea un ritm foarte bun și o reconectare cu tine însuți o dată pe săptămână, în care îți pui lucrurile în ordine și după care începi săptămâna mai departe și îți faci tu toate lucrurile pe care le-ai de făcut. Persoanele care se potrivesc, cred, pentru acest gen de antrenament sunt, în primul rând, persoanele care au o dificultate să se concentreze zi de zi. Și mai ales persoanele care poate că ei au putere de concentrare, dar din cauza mediului în care lucrează, poate să aibă tot felul de distracții care nu îi lasă să-și facă treaba. Și mai ales în mediile alea să ai putere de concentrare e foarte important. O altă persoană care cred că se potrivește foarte mult este un gen de persoană care nu doarme foarte bine. Se trezește în timpul nopții sau are somn neodihnitor, sau, cine știe, poate are un pattern de somn dificil, spre exemplu. Se culcă foarte târziu, trebuie să trezească foarte târziu sau
sau din contră, se culcă foarte devreme, se trezește foarte devreme. Pentru mine, inclusiv antrenamentul, cred că m-a ajutat să pot să-mi regularizez somnul și să pot să am niște ore de somn civilizate și să mă culc la oră ok, să mă trezesc la oră ok. Am simțit niște schimbări și în alte zone. Spre exemplu, de multe ori când sunt contexte în care socializez, poate în grupuri mai mari de oameni, eu în general pierdeam foarte mult atenție. Încercam să fiu atent la tot ce se întâmplă și mă simțeam că mă pierd în toată mulțimea aceea de oameni. Și cred că acum, chiar dacă sunt înconjurat de mai mulți oameni, reușesc să mă concentrez la cel cu care vorbesc și aproape că obturez vederea la ceea ce se întâmplă în jurul meu și chiar pot să mă dedic la o conversație. Înainte, de foarte multe ori, eram cu foarte mulți oameni și deveneam foarte tăcut. Mai degrabă nu venea să spun ceva decât mă închideam cumva. Și acum cred că e tocmai din puterea asta de concentrare că reușești cumva, indiferent de ce este în jurul tău. Dacă ai o conversație cu cineva, poți să te dedici cumva cu adevărat, indiferent de ce este în jurul tău. Pentru mine cel mai mare impact în procesul ăsta a fost atunci când fac antrenamentele și sunt cu mine însumi și primesc feedback-ul cu privire la cât de bine merge procesul. Spre exemplu, când am făcut primul brain map, mi-aduc aminte că am stat 10 minute fără să fac nimic și nu-mi dădusem seama dacă se întâmplă ceva, eram eu cu mine însumi, dar nu mi-era clar dacă decurge tot ok sau nu. Pe măsură ce am făcut antrenamentele însă, începusem să primesc un feedback că reușesc să mă concentrez sau nu reușesc să mă concentrez, că evoluează bine sau nu evoluează bine antrenamentul. Asta creează foarte multă intimitate cu creierul tău, pentru că ai un ghidaj în procesul ăsta care te ajută ușor să-ți dai seama cum funcționează și la ce trebuie să te concentrezi, să poți să duci resursele și energia în zonele respective ca antrenamentul să meargă cum trebuie. Aia creează intimitatea pentru mine.